Salutare tuturor! Am cumpărat un raft metalic. Aveți acolo dimensiunile: 1800 ori 1200 ori 500. Scrie că suportă până la 300 de kilograme galvanizat. E din acela cu montaj fără șuruburi, sau cel puțin sper să fie așa, cu polițe din MDF, 5 polițe. L-am cumpărat pentru florile care le aveam astăvară la terasă și vreau să-l bag în casă să pun toate ghivecele cu flori pe el. Și am zis să iau un raft din ăsta, nu știu dacă o să folosesc toate polițele la el, că sunt cam multe și florile au nevoie și de un pic de spațiu. Hai să-l desfac, să-l montez și să vedem cât e de bun, de rezistent. Vedem dacă este potrivit pentru ce îmi trebuie mie. Deci avem câteva detalii aici, exact ce vă spuneam, dimensiuni, greutate. O schiță de montaj. N-ar trebui să fie ceva foarte complicat de montat. O să vedem. Așa arată raftul montat. Am renunțat până la urmă la ideea cu florile, pentru că nu prea îmi plăcea cum venea acolo în holul de la intrare.
are aspectul ăsta industrial și oricum am gândit că sub farfuriuțele ghivecilor ar fi rămas așa niște urme rotunde pe MDF-ul ăsta. Așa că până la urmă l-am urcat sus la mansardă și o să-mi aranjez toate sculele și uneltele pe care le am. O să le pun pe el, să stea ordonate, frumos. I-am montat și cealaltă poliță cu ocazia asta, dacă tot nu l-am mai folosit pentru flori. Este un raft foarte stabil, chiar îmi place, e solid. Și probabil o să mai iau unul. Aș mai cumpăra unul să-l bag și în cămară. Se pot pune conserve, ceva provizii de alimente. Deci este un raft potrivit. Prețul mi se pare bun și calitatea este foarte bună la acest raft. Voi, dacă sunteți interesați, puteți să mă întrebați în comentarii de unde l-am cumpărat și o să vă dau link spre pagina produsului. Ca atare, raftul o să rămână aici, o să-mi servească pentru scule. Deocamdată la mine aici e foarte dezordine, am tot lucrat cu ele și după ce le-am folosit, le-am aruncat și eu pe jos, pe unde am putut. Dar vor sta foarte ordonat pe acest raft. Sper că v-a plăcut clipul. O să ne reauzim la următorul. Până atunci, ca de obicei, vă doresc spor la treburi și să aveți niște ultime zile de toamnă cât mai frumoase. Florile le-am pus pe un raft pe care l-am cumpărat de la IKEA. De fapt, două identice pe care le-am unit. Le-am prins cu niște plăcuțe din astea de lemn și am făcut unul mai mare și am aranjat mare parte din flori pe el și ce nu am căput pe raft le-am pus aici pe o băncuță de lemn care era afară la terasă. Ghivecele astea mai mari iar aici am așezat plantele mai curgătoare care aveau nevoie de spațiu mai mult. Și cred eu că este o soluție mai bună sau cel puțin un pic mai estetică.